seria de Back to School, o serie anuală care mie îmi place foarte mult. Știu că nu am mai postat de foarte mult timp, nu pot să zic că am fost ocupată sau că nu am putut, pur și simplu n-am avut inspirație și am zis că mai bine filmez atunci când o să-mi vină inspirație decât să filmez forțat și să nu iasă ceva bine. Așa că am revenit cu un haul jumbo pentru această minunată serie de Back to School. Prețurile nu o să vi le spun, o să le scriu pentru că nu o să stau să le caut pe bon. O să le scriu prețurile pe ecran, sper, din toată inima să le scriu. Să pot să mă uit pe bun și să mă chioresc, pentru că sunt prețurile extrem de mic scrise. Adică, da? Mi-am cumpărat lucruri pentru noul an. Lângă mine am și niște bucățele din acestea de hârtie pentru a testa câteva dintre lucrurile pe care mi le-am cumpărat. Deci eu zic să începem. Ok. Primul lucru pe care mi l-am luat, pe ăsta deja l-am desfăcut de dinainte. Însă am să iau lucrurile pe care le-am luat nou. Primul este acest suport. Ok. S-au destrămat tot. Stai să scot markerele să le arăt mai bine. Primul lucru l-am luat acest suport de rujuri. Aici n-am deslipit încă toată această etichetă sau ce-o fi fost aici. Da, cred că cam așa arată. Aici mă gândeam eu să îmi pun markerele așa în picioare. Bine, invers. Așa. Ca să stea și, nu știu, mi se pare că arată mai estetic și că îți dai totul la o parte din birou. Da. Să vedem cum o să-l folosesc. Sper să fie bun. Sper să fie ok. Pentru următorul lucru voi avea nevoie de hârtiuță. Pentru că mi-am cumpărat două highlightere din seria aceasta medalizată. Unul Shimmery Violet, adică un mov, și un Precious Green, cred că scrie aici. Foarte drăguțe. Pe mov, cel mov l-am mai avut. Stați să mă răsc un pic. Pe cel mov l-am mai avut, însă nu știu ce am făcut cu el. Oricum, da, în curând vreau să vin și cu un video în care o să-mi organizez biroul total. Și cred că o să fac un Organize with Me sau ceva de genul Clean Video. Hai să testăm markerele. Ok. Asta e foarte ok. Îmi place și super ok. Și verdele acestea pe care nu le-am mai avut. Wow, foarte frumoase. Am să mi le apropii să le văd și eu. Mamă, ce frumoase culorile sunt. Ia uitați. Se duc pe cealaltă parte, din păcate, însă nu cred că există marcă care să nu facă asta, adică și cele de la Stabilo. Sunt foarte multe persoane care spun că cele de la Stabilo nu se indignează pe pagina cealaltă. Nu știu ce să zic, nu am avut, nu vreau să-mi dau cu părerea, însă din ce am văzut de la ceilalți, nu. Următorul sunt aceste agrafe de birou de un roz gold. Foarte frumoase, mie chiar îmi plac, le ador, super drăguțe. Apoi, să mergem încă o hârtiuță aici, pentru că trebuie să punem pentru următoarele lucruri. Mi-am luat aceste pixuri de la Faber-Castell, foarte drăguțe. Zic că ei sunt albastru și cu, cum se numește, cu vârf din acesta de fine liner. Astea îmi plac mie cel mai mult, subțiri. Haideți să le și desfacem, să le testăm. Le-am lăsat despachetate ca să le testez astăzi pe cameră. Pentru că eu ieri m-am dus la Jumbo, destul de târziu. Mă așteptam să nu mai găsesc lucruri, însă chiar se găsesc. Și o să vedeți și la caiete. Deci la caiete erau mormane de caiete pe acolo. Și cu spirală, cum îmi plac mie. O să vedeți voi ce caiet mi-a luat. E dezastru. Foarte drăguțe. Stați să mult mai
Ia cam așa arată, sunt super drăguțe. Scrie și aici marca. Pe astea vreau să le iau, sunt de 0,7. Ok, pe astea vreau să le iau și la... Pe astea vreau să le iau la școală, cred. Însă ce nu-mi place este acest capac, pentru că, uitați, intră pe aici aerul și cred că o să se usuce, nu știu, o să testez. Deci, uitați, sunt sigilate, exact ca să nu li se ducă pasta. Pentru că e posibil să se ducă pasta. Și nu știu, să scriem ceva imediat. Stați. Gata. Ia să scriem noi ceva. Stați să mărim un pic. Prima oară o să fac o linie dreaptă. Ok, scriu drăguț. Eu am scris mai urât. Canalul Anei. Ok. Eu am scris mai urât, nu ele mă fac să scriu urât. Și acum eu sunt pe podea, acum nu sunt nu sunt la masa mea. Așa. Da, sunt foarte drăguțe, pot să le folosesc sigur la școală. Următoarele sunt acestea. Nu le-am deschis, așa au venit, le-am lăsat așa, am zis că, da. Acestea sunt, am văzut la o tipă că le folosește pe net, pe YouTube și am zis să le încerc și eu. Vreau să precizez că eu o să am un negru și un albastru și un albastru și un roșu, o să-l dau bunicii mele. Haideți! Wow, se simte super fain. O să testăm toate culorile pentru că nu se putea fără. Mai este acest albastru. Da, o vârful de fine liner. Și să vedem dacă sunt gruese de cât sunt. Nu scrie. Nu știu dacă scrie pe pachet. Da, apare nu scrie și pe pachet de cât sunt. Da. Văd că sunt ok. Descris. Vreau doar să-l încerc peste a doua așa, făcând o liniuță ceva. Da, foarte ok asta. Negru. Și ăsta roșu. Da, ia uitați. Culorile sunt ușor diferite, de asta nu e nicio problemă, nu me deranjează. Ok, văd că sunt ok. Eu am fost cu mama mea și cu fratele meu și mama mea zicea că să nu le iau, că nu sunt de la filme din astea necunoscute. Dar am zis să le iau dacă le-am văzut la o tipă drăguță și zicea că sunt foarte bune, așa că am zis hai să iau, că ce se poate întâmpla. Lăsăm această hârtiuță, pentru că următorul lucru pe care l-am luat, v-am și zis că vreau să scriu cu pixul și pentru că vreau să scriu cu pixul, mi-am luat și mi-am achiziționat niște astfel de corectoare sau nu știu cum se numește. Eu, bineînțeles că trebuie să citesc instrucțiunile, trebuie să mă ghidez după aceste instrucțiuni, pentru că eu sunt foarte, nu mă pricep. Mă gândeam unul să le iau la școală și unul pentru acasă. Haideți să le testăm, să testăm unul logic. Voi pe cât începeți școala? Eu încep școala pe 5. Sunt foarte curioasă voi pe cât începeți. Ok. Să citim instrucțiunile de pe spate. Deci, agităm, presăm, iar apoi închidem. Ok, am înțeles. Pare destul de ușor pentru mine. Facem așa. Vreau să se ducă prin toată camera, că nu stau să curz după aia la parchet. Să mărim, să mărim, să mărim, să mărim, să mărim, așa. Și o să încep să facem. Cred că trebuie să și un pic așa să dau. Ok, văd că funcționează. Wow! Nu pot să cred ce bine acoperă. Voi vedeți ce bine acoperă? Ia să le testăm și pe astea de la Faber. Wow, acoperă super fain, îmi place, le ador. Wow, îmi plac.
Anul ăsta o să am și eu pasta corectoare, pentru că anul trecut nu am avut și am cerut peste tot. Da, îmi plac, sunt foarte drăguți. E foarte drăguț. Și chiar corectează calul. Ok, următorul lucru pe care mine am achiziționat au fost aceste stickere cu Paris și așa mai departe. Nu știu de ce le-am luat. Mi s-au părut foarte interesante și drăguțe și până la urmă nu regret că le-am luat. Însă tot nu le găsesc rostul, dar da, sunt drăguțe. Probabil o să le pun la caiete de franceză, dar oricum nu mi se pare așa de franceză, adică nu știu, nu mi se pare. Chiar sunt surprinsă că le-am luat, deoarece mie chiar nu-mi place franceza. Cel puțin cum mi-a fost predată anii trecuți, chiar nu mi-a plăcut deloc franceza. Și nu pot să zic că știu cine știe ce. Nu știu mai nimic la franceză. Știu și eu persoanele și cum se conjungă câteva verbe. În rest nu mai știu nimic. Foarte drăguț. Și am să vi le arăt mai de aproape. Zachit astea două foarte tare și tu Eiffel, toate sunt foarte drăguțe. Foarte, foarte, foarte drăguțe. Următorul lucru pe care am luat aceste separatoare foarte drăguțe pe culoarea aceasta, pe această culoare. Nu știu dacă e una din fiecare culoare, nu, încă nu știu. Vedeți că eu vi le-am luat și nu știu ce sunt. Să desfacem să vedem câte sunt din fiecare culoare. Ar fi 10. Da. Le-am luat pentru că sunt foarte, așa, cum se numește culoarea aceasta, sunt pastelate. Și am zis că cine știe la ce o să le folosesc și mai bine să le am decât să nu le am. Și să știți că pe acesta l-am desfăcut eu să văd ce sunt mai exact. Cream că stiple. Asta este. Ok. O să urmeze categoria cea mai mare, caietele, însă înainte de ele vreau să vă arăt aceste chestii pe care le-am luat. Stați că nu se văd, stați un pic. Aceste chestii pe care le-am luat, am luat unul așa, unul așa foarte frumos. Și stați să scot caietele, ca să vi le arăt pe celălalt. Stați un pic. Și o să vă zic imediat și de ce le-am luat și pentru ce le-am luat. Am zis să nu le iau pe toate la fel și pe cele le-am luat așa foarte frumos, îmi plac foarte mult. Mama zicea să le iau pe toate așa, dar am zis să iau din fiecare. Mai erau și culori simple, însă am zis că astea sunt foarte drăguțe și da. Pe astea le-am luat pentru școală, pentru că la școală noi o să avem dulapuri din alea, cum se vede toată lumea în filmele de la americane și în filmele acelea americane și mă gândeam să le pun așa în dulap, să-mi pun caiete și chestii. Da. E super drăguțe. Și pentru cei care nu știau, deși nu știu de unde ați fi putut ști, eu trec la clasa 5-a. Haideți să vă... Începem cu caietele de mate, pentru că sunt mai puține și mai mari. Astea două le-am luat pe ăsta cu Everything is Possible. Vreau să vă zic că aceste caiete eu nu le-am luat pentru a scrie la ore pe ele, ci pentru a face notițe acasă, adică a transcrie lecțiile pentru a putea să învăț mai ușor. Acesta este primul cu Everything is Possible, iar celălalt cu Enjoy Every Moment. Mie mi-a plăcut ambele foarte mult și tocmai de asta am decis să le iau pe ambele. Nu m-am putut decide și de asta le-am luat pe ambele. Pe undeva sus, iarăși, vedeți prețurile. Sper că o să pot să scriu prețurile și nu o să mă doară mâinile. Dumnezeu, nu, cred că o să le scriu. Apoi, eu vreau de acum încolo să vă și zic la ele pentru ce sunt. Ok, ăsta le-am luat pentru engleză. Foarte frumos, cu notebook, super drăguț, are 96 de file. Are 96 de file și este dictando. Are un separator. Nu, are chiar două. Trebuie să le scot separatoarele pentru că nu am nevoie de ele. La engleză. Nu știu, să le dau spatele în față. Wow, ăsta îl ador. A fost și primul pe care l-am luat și are o textură super faină. Seamănă un pic cu textura acestor pixuri, dar e mult mai faină textura la asta. E foarte drăguță textura. Le-aș atinge toată ziua. Este super drăguț, tot așa de română. I-am spus separatoarele dânsului, din câte știu. Da,
I-am scos aseară separatoarele. Asta o să fie numai pentru română. Ăsta l-am de anul trecut, pentru istorie. În clasa 4 am să vă arăt câteva chestii aici la istorie. Am să vă arăt câteva notițe pe care le-am luat. Și am să-l las tot pe ăsta pentru anul viitor, că oricum am scris puțin în el și na, mai am foarte mult în el. Apoi, mamă ce frumos este asta. Ăsta este pentru geografie. L-am luat, este super drăguț. E pentru geografie, nu știu dacă o să mai fac altceva în el. Mă gândeam dacă să scriu și franceză în el, dar cred că o să las separatorul ăsta de aici. E un separator aici la mijloc, cred că e doar cu un singur separator, da? La geografie scriem destul de puțin, pentru că profesoara ne-a rămas din clasa 4 și scriem destul de puțin. La franceză scriam mult, acum mi se va schimba profesoara, deci nu știu cum o să scriem. Da, aici cred că o să fac geografie franceză. Foarte frumos, cu Dream Big. Este super drăguț, are această copertă pe deasupra. Când l-am văzut am zis că trebuie să-l iau pentru geografie și mai ales că este și cu această hartă foarte drăguță. Și ultimul caiet este acesta, pe care cred că o să-l folosesc la biologie. Acum că stau să mă gândesc pe ăsta, cred că o să-l folosesc la biologie și franceză și pe ăsta numai la geografie. Sau pe ăsta la geografie și biologie și pe ăsta doar la franceză. Acum că stau să mă gândesc, da, cred că o să-l folosesc pe ăsta numai la franceză, pentru că, nu știu, poate să-mi facă să învăț ceva la franceză. Pentru că nu știu absolut nimic. Scuze, I'm sorry. I'm so sorry. Eu le ador pe astea cu spirale, pentru că, nu știu, îl desfaci repede, îți pui caietul așa și gata, începi să scrii. Spre deosebire de alea care n-au spirale, se îndoaie și, nu știu, parcă nu suport să scriu așa cu ele. Da, și tocmai de aia o să mă vedeți în study with me, study vlogs, cum vreți voi, așa. Perfect. Ce-mi place la astea, ultimele două, este că au această copertă protectoare, pe care bineînțeles că poți să o scoți, dar eu n-am să o scot pentru că e cute și da, mi se pare drăguț. Dragilor, ăsta cred că a fost tot haul-ul. Sper că n-am ratat absolut nimic să vă prezint. Sunt tare emoționată și chiar sunt foarte fericită că am făcut acest haul. Vreau să vă anunț că de anul acesta vreau să mă axez mult mai mult pe study și așa mai departe pe canalul meu de YouTube, deoarece trec clasa 5-a și nu o să mai fie ca în clasa 4-a, învăț când vreau și chestia astea nu o să fie mult mai greu. Acum urmează, cred că o să filmez alt vlog în care o să organizez tot biroul, așa că eu vă urez o zi minunată așa ca voi și noi ne vom revedea în următorul video de Back to School. Pa, vă pup!